Bună ziua, dragii mei, sunt Ela Tarotela. Știu că așteptați etalări la alegere și pe zodii, încerc să le fac, dar am o stare atât de faină încât când prin casă, cred că de o jumătate de oră, o oră, Aleluia, de Mozart. De obicei cântam melodia asta la Crăciun, dar e așa o stare de sărbătoare, dar nu orice fel de sărbătoare, de eliberare, de yes, freedom. Și Merlinuța se uită foarte suspicios la mine, ce mami, calm down, că vreau să dorm. Dar am așa, nu e o frenezie de asta din motive trecătoare. Am lucrat, v-am zis că și eu am trecut prin stările prin care ați trecut sau mai treceți unii dintre voi și de-aia vreau să văd ce iese. Pentru că simt că și unii care încă sunteți în starea aceea de epuizare, mai aveți un picuț, asta e de la tămâie, un picuț și trece și veți cânta biruitor. Eu un cântec de biruință. Yes. Da. Așadar, vedem ce iese. Pentru că am o stare bună și bănuiesc că unii dintre voi deja ați început să vă redresați energetic. Dar, repet, eu am lucrez în continuare la schimbarea de programe, cum am zis și în etalarea de azi noapte. Și sunt foarte convinsă că am schimbat program. Sunt foarte convinsă, adică n-am niciun dubiu. Ideea este, știți cum e, mă simt așa ca să înțelegeți, ca un puști care și-a descărcat Adobe 243. Vă dați seama ce versiune e aia de Photoshop 243, ce poate să facă Photoshop-ul ăla? Versiunea 243. E o senzație așa de wow! Și ce mai mișto este că l-am descărcat free. Da, am vorbit cu Dumnezeu, zic, Doamne, dă și mie versiunea aia cea mai bestest. Da, cea mai potrivită. Da, și am primit versiunea, aștept să se manifeste. Apropo, să mai vorbesc despre programe, despre chestiile astea, în curând. Poate de sărbători, eventual, că e fi mai calmă, mai liniște, să zicem. Dar, și senzație de eliberare, poate că, repet, unii sunt convinsă că o simțiți, alții urmează. Chiar dacă sunteți acolo epuizați, poate e bine să ascultați ca să primiți acest boost energetic. Da? Încurajare. Ce a venit în seria aceasta de cărți? O să fac și la alegere. Despre drăguștele. Ce ăsta? Valetul de spade. Interesant, stați pe gânduri. E așa, apropo de ce vorbeam, sunteți între tăcere și manifestare, între eliberare și început. Asta simt. Valetul de spade. Poate că cineva vă urmărește, dar ce mai simt? Simt că pe lângă starea voastră este și starea cuiva. Persoană încearcă, ar vrea să vorbească, probabil că încă mai are așa o reținere, dar o va depăși, simt. Regina de monede, 2 de monede și 5 de monede. Apropo de programe, de material, apropo de 7 de cupe și temperanța, cum să intri în ceruri agățat, atârnat, dependent de material, da? Dar, bine, asta e un mesaj pentru unii dintre voi. Ideea este că a fost o comunicare. Unul dintre voi a comunicat mai grăbit, celălalt și-a luat timp. Vedeți? Valetul de spade, nu, cavalerul de spade și-a făcut curaj să se exprime ceva și celălalt și-a luat timp. Se gândească, nu cumva ești în iluzii, încă ești în niște programe mai vechi, apropo de programe, tot o dau eu cu programele, nu cumva mă confunzi cu vreo opțiune de-a ta și apoi mă vei părăsi. Și uite așa, comunicarea asta a rămas așa în suspans. Eventual vorbiți foarte puțin sau suspicioși și unul și celălalt, că întotdeauna când vorbesc despre voi, sunteți în relație cu altcineva. Dar, 2 de monede, aveți de ales. Să rămâneți în acea stare, ba răspundeți, ba nu răspundeți, da? Și să întrețineți confuziile pe care le veți alchimiza mai devreme sau mai târziu, sau să intrați direct într-o altă variantă a voastră, în care vă recunoașteți valoarea, vă hrăniți pe voi, că e mama, da? Mama și copilul, vă hrăniți copilul interior
Cu alte cuvinte, vă sunteți și mamă și copil. Și aici vă regăsiți voi vă regăsiți stabilitatea. Pentru că ne detașăm de material, într-adevăr, dar încă, cum să explic, îl manevrăm, îl manipulăm, în sensul frumos al cuvântului, al chimiei. În fine, dar, trecând peste chestiile astea filozofice cu programele, aveți de transformat, de ales varianta aceasta, asumată, sau cealaltă. Interesant este ce văzui așa, uite, pe dânsul, regele de monede, valetul de bute și cavalerul de cupe. Ia uite și temperanța. Nu, de cupe și nebun. Și regina de monede. Ha. Văd două variante. E posibil un personaj masculin să aibă o soție, o fostă soție. Nu neapărat soție, o fostă soție. Cu care are copii, dar lucrurile nu mai sunt. Nu mai sunt cum au fost, că asta e. Poate n-au fost niciodată. Mai ales dacă au fost la tinerețe și n-au știut exact ce vor. Dar noi toți ne transformăm, nu e o chestie specifică doar unora, toți ne transformăm și asta e, se schimbă și vibrația și oamenii pe care îi atragem. E posibil acest personaj să aibă de riscat, nu neapărat de riscat, să îndrăsnească, să lase în urmă trecutul, soția, copii, religia, chiar cultura, și să îndrăsnească să meargă către împlinirea dorințelor. Care sunteți voi? Voi sunteți cei care alchimizați, care v-ați transformat și îi chemați și pe ei la transformare. Acest personaj își dorește să exprime, valetul și cavalerul de cupe, atracția, emoțiile pe care le simte și vrea să fie stabil, să fie o persoană stabilă în viața voastră, dar încă nu știe cum să exprime aici chestia. Interesant este că apare regina de monede și regele de monede. Și aici apare... Unde era? Ia uite și 9 de cupe. Apare 5 de monede, care înseamnă abandonul. Abandonezi sufletul pereche sau abandonezi relația karmică. Aici este o alegere, aș spune că e grea, cred că e pe cale, cred că e aproape aleasă. Dar interesant este că pe viitor, adică mai încolea, iar 7 de cupe, motherfucker, scuzați-mi expresia, câte opțiuni, 7 de monede, 7 și 7, iar casa a 7 a relațiilor, a balanței, da? Cântărești. Pentru ce am investit în aceste opțiuni care nu mi-aduc nicio satisfacție? Că sunteți voi, că sunt ei, că nu știu cine este. Pentru ce am investit în aceste XYZ, în acest alfabet, în aceste variante care nu mi-aduc nicio satisfacție? Poate să fie și din chestiune de program, dar trecând peste chestia cu programul, hai să vorbim despre relații. Este decizia acestui personaj de a merge înspre persoana care îi umple sufletul, care îi hrănește sufletul și cu care amândoi vă simțiți stabili și cu care se simte capabil sau capabilă să creeze o nouă lume. Da. Cam asta va fi. Ia uite, 2 de cupe. Ce nu știți, nu vedeți, dar poate simțiți că veți fi împreună cu sufletul pereche. Și dacă e distanță, nu contează, e mișto. E mișto că lasă în urmă diavolul. Aha. Da, blocați diavolul. Vă recăpătați puterea. Și unul și celălalt și veți fi puternici împreună. Ce super! Mai lucrați la programele astea. Fericirea e în doi. Ia uite. Puterea. Da? Voi doi împreună. Da? Fericirea e în doi. Îi vezi pe alții fericiți și tu ești singur. Bă, cam nașpa, nu? Și lupta tot în doi. Dar hai să vedem ce o mai fi. Așa, în starea asta am vrut să vedem.
Repet, unii poate chiar dacă încă mai sunteți așa obosiți după tot atacul ăsta și reformatare, ce-o fi resetare, anticipați că va fi bine și începe, știți cum e, fake it till you make it. Poți să cânți și cu cât cânti să schimbi vibrația și te îndepărtezi de energia veche, evident de programul vechi, uite. 6, ai, multe, hai, ok. 6 de cupe magicianul, 3 de monede, 10 și șoarele. Ok, le lăsăm pe acestea și apoi cavalerul de cupe. Ia uite lumea, posibil declarație, comunicare la distanță, lumea. Iar încheiați cu confuziile, cu anticipările, cu, ia uite, transformare, marea preoteasă. Ori încheiați un capitol cu un personaj care n-a fost pentru voi, încheiați capitolul, va mai vibra. Dar energia celor persoane din trecut vă vor mai... Energia lor va mai bruia... Da, cea mai... Va mai bruia din când în când, dar cu cât vă concentrați pe ce aveți, pe soare, pe trezire, pe dragoste adevărată, pe succes, pe renaștere, îi veți lăsa în urmă. Nu vor mai rezista ei lângă voi, chiar dacă vor încerca să vă bruieze, nu vor mai face față. Îi circuitați. Ia uite, 6 de băte, ce frumos. Succes. Eliberare. După... Ați lucrat ceva la această eliberare. Ați lucrat ceva. Ce frumos. Roata norocului și 2 de cupe. Și faetonul. Lăsați în urmă senzația că nu vă merită, că nu îi meritați, că îi respingeți, că v-a respins, că X, că Y, da, depresiile, că... Nu? Cârcoteala. Lăsați în urmă lacrimile, că și aici sunt niște lacrimi, oboseala, apropo, și mergeți către stea, către vindecare și cu cât, repet, cu cât vă vindecați, se activează și sufletul pereche, flacăra, ce-o fi, nu știu, sufletul pereche. Că și cu flacăra geamănă, n-aș vrea să dau etichete, către o persoană care este pregătită să vă privească, să vă primească, să vă onoreze, să vă protejeze, da? Să fie stabil, să lucrați împreună, să aveți victorii împreună, să vă iubiți. Păi, asta vrem, da? All inclusive. Fără firmituri, jumătăți de măsură, sferturi. All inclusive. Totul sau nimic. 6 de cupe magicianul, 3 de monede, 10 de băte și soarele. O să clarific imediat. Dar e fain că vine soare după întuneric. Știți cum e? Vedeți? Așa se întâmplă. Știi cum e? Am mai zis eu. Am făcut o postare de curând. Poate n-ați citit-o. My falling is dangerous. Căderea mea este periculoasă nu pentru mine, ci pentru cei care încearcă să mă tragă în jos, apropo de cei din trecut sau de cei care m-au atacat. N-ați ascultat-o unii, dar puteți să o citiți. E și acolo un videoclip fain cu un Falcon, cu un uliu. Ideea este că înainte de miracol vine perioada aia de întuneric, de mare întuneric. Deși voi știți că va fi bine. 6 de cupe. Aveți rădăcini adânci, ați manifestat multe lucruri și meritați să ieșiți la lumină în cea mai glorioasă manifestare a voastră. Încerc să simt acest munte, da, este un blocaj. Dar, interesant, pare blocaj. Dar blocajul poate să fie și soluție în același timp. Vezi că după 3 de monede apare 10 de băte, întunericul acesta. Întunericul nu poate să cuprindă tot muntele, da? E pe niveluri. Așadar, blocajul ăsta poate să fie o variantă prin care vă ridicați deasupra întunericului și puteți vedea soarele. Înțelegeți ideea, da?
Și să vă umpleți iar sufletul de dragoste, de bucurie, de primăvară, că e cavalerul de cupe, care să vă îndrăgostiți de viață. Vorbind doar despre voi. Acum, simt că cineva recunoaște legătura profundă care este între voi, foarte profundă, din viața anterioară, că-s rădăcinile colorate, activate. Și interesant, vedeți ce interesant. Văd și eu că, na, asta sunt și eu. Ce este ghepardul? Este cu sufletul și cu toate instrumentele înspre voi, înspre această legătură. Și cu vedeți în spate, interesant, astea sunt în spate, de fapt. Și de ce și soarele? Pentru că știi că a mai fost soare, cândva știi că va veni iar pe strada ta, în viața ta. Pentru că aici este trezirea. Dar te uiți în spate, da, e un blocaj, a fost întuneric. Dar dacă a fost soare altă dată, va mai veni încă o dată. Și vedeți, aici este soarele. Aici. Vă recunoașteți legătura profundă sau cineva recunoaște legătura profundă dintre voi doi, dintre voi și cineva și privește la obstacole și la întuneric așa, cum să zic, nu e nostalgic, e un calm. Știu că înainte de de miracole, trebuie să treci prin acest întuneric. Așadar, blocajele, cum am zis mai devreme, sunt oportunități de creștere, de descoperire, de ridicare. Știi că acolo, în vârful muntelui, vei fi mai aproape de soare. Și eventual, odată ce ajungi în vârful muntelui, ești la jumatea drumului și ești mai aproape de sufletul pereche. E o chestiune. Hai să vedem. Uite. Clarificăm 6 de cupe. Regele de spade tot a apărut. Geme în balanță vărsător. Dar este și conștiința, și regina de monede. Și conștiința voastră. Și regele de monede pe care l-am văzut mai devreme. Dar este trezirea acestui masculin, da? Care probabil a fost căsătorit sau este și a trăit niște programe, că trebuie să fie într-un anume fel, ca și bărbat. Dar apare împărăteasa, apare sufletul pereche, apare energia feminină divină, apare dragostea asta mare, chiar dacă nu e energie feminină, este dragoste mare, adevărată. Apropo de bun. Vedeți cărțile? Și ce te faci? Stai în programul vechi? Sau îmbrățișezi noua chemare? Nu zice nimeni în momentul în care tai stringurile cu cei din trecut, nu zice nimeni că nu mai vorbești cu ei. Poate la un dat nu vei mai vorbi. Dar poate nici ei nu mai vor dori să vorbească cu tine. E un pic mai greu în momentul în care tai și ești nepregătit. Dar cu cât tai, o dată, de 2 ori, de 3 ori, cu cât faci eliberări, vei vedea că sufletul tău e din ce în ce mai pregătit să se elibereze. Dar în fine, hai să mai vedem. Magicianul. 9 de putere. Iar blocaje. Blocajele sunt trepte de creștere, de fapt. 9 și 8. Ia uite și împăratul, care e aici, într-o variantă. Vedeți? Ce stresul? Stresul. Energia masculină foarte stresată. Este foarte stresată din cauza că este atrasă în această nouă direcție în care poate să manifeste, ia uite, eliberarea de minciuni și misiunea sa adevărată. Minciuni, autosabotaj. Separarea dintre voi, că dacă sunteți separați sau dacă încă nu v-ați întâlnit, este necesară ca să vă treziți, să vă reactivați, să intrați în programele potrivite. Știți cum e? Una e să lucrez în PDF și alta în JPEG. Sunt niște chestii, nu știu dacă e exemplu potrivit, dar trebuie readaptate fișierele, programele.
3 de monede. 3 de spade. A mai fost, da, e cel puțin o altă persoană, dar nu musai că e o altă persoană pe care o iubește. Sunt responsabilități. Iată, regina de spade și regele de spade. Acasă. Conflicte. Dar regina de spade unor poate să fie și divorț. Zece de... Sau, iar, tăierea stringurilor. 10 de... 10 de bâte, 5 de bâte. Gelozia este apăsătoare și mai ales gelozia altora. A celor terțe, cel puțin terțe persoane sau poate să fie familia ca și entitate, jobul, da? Ia uite, jobul, familia, banii, iar. Sunt unii care vor bani, probabil, interesant, probabil acest, că tot a apărut regele de monede și am văzut mai devreme multe monede. Probabil acest masculin are bani. Nu știu sub ce formă. Terenuri, case, job bun, ce-o fi având. Și dacă se îndreaptă către sufletul său pereche, persoanele din familie, foste copii, rude, zic, aulă, nu ne mai dă nouă bani. A, tăiete. Acum, cred că relația asta, care este spirituală, se va baza cu totul altceva, dar asta nu zice nimeni, că nu meritați și voi atenție. Soarele. 4 de fiși. De monede. Interesant. Iar apare regele de monede. 4 de monede, relațiile karmice, iar familia. Dar este fain. Știți ce distruge stringurile? Mintea, spadele sau focul, soarele. Pentru că vezi, e atât de intens acest adevăr încât arde. Cineva înțelege legăturile karmice care a stat și care a întreținut conflicte, care a întreținut o nefericire, 9 de spade pe care l-am văzut. Dar e această speranță. Speranța îl moare ultima, 3 de bâte. Speranța că probabil va alege, ia să vedem, cavalerul de cupe. 10 de cupe. Da, e o speranță. Rege de cupe. Că va găsi persoana stabilă, dar pe care o și iubește, de care se simte și atras, cu care poate să și lucreze cu apă și cu pământ, să-și remodeleze viața. Și în foc, știți cum e? Apă, pământ, faci lutul și apoi îl bagi în foc să ardă și atunci gata, ai creat modelul, șablanul, programul. Da, e o trezire a cuiva. Eu asta simt. Mai dăm pe 4 de monede și pe soare. Aici e programul acasă. Aici este blocajul, vedeți? 4 și 8. Aici este programul acasă, nu e așa. Regele de monede, da? Acasă. Și ce te faci în fața împărătesei, în fața iubirii adevărate, profunde? Ce te faci? Te îndeamnă să ieși, ia uite, împăratul și te îndeamnă să ieși din programul vechi. Da, ești un om asumat, ți-ai făcut datoria cât ai putut, fiecare cum a putut, da? Deci este stresul său. Hai să punem la loc, că poate vrea să mai apară. Vezi programul cu soarele, vezi programul de acasă, blocajul mental. Știi că trebuie să te transformi, să iei spada asta și să tai și să te ridici, că apare, da, vedeți? Apare fluturele, să-ți ridici aripile, să zbori. Când ai ce? Adică toată lumea trebuie să facă asta. Pentru că suntem în momentul în care ne schimbăm cu toții. Dacă stai în trecut, asta e. Riști să pierzi darurile divine, ca să nu zic, să-mi ale cuvintele, că nu vreau să zic altceva.
Și 10 de cupe este euforia mea sau frenezia mea la care veți ajunge și voi. Repet, puteți să adaptați mesajul din ceea ce am zis, cum am început, la început la nivel personal și pe urmă am schimbat la nivel relațional. Puteți și voi, ce am zis acum, să fie mentalul vostru. Recunoașteți că aveți rădăcini adânci, că puteți să creșteți și că depășiți programele, da? Ca să mai depășiți și altă dată. Ia 5 de bâte. Tot valetul de cupe. Ar putea să fie... Uși! Asul de spade este crazy, ce frumos! Pentru unii e posibil să fie un copil care să întrețină acest conflict și această gelozie și apăsare. Pentru alții este chiar dragostea cu care acest personaj nu este obișnuit, cu emoțiile sale. Emoțiile sale. Mai dăm pe 3 de spade. De putere. Și vedeți, exact ce am zis mai devreme. E un program. Ok, trebuie să dau bani în casă, să fiu acolo. Pe teren. Pe teren, cum o fi, fiecare cum înțelege. Și apare dragostea adevărată, nu orice fel de dragoste, nu e doar atracție, da? Pe care acum o înțelege în această perioadă. Dacă n-ați vorbit, are momente de nostalgie, iar își amintește cu regele de spade și 6 de cupe, își amintește de niște lucruri. Și își dă seama de programul în care a stat. Și e o luptă, vedeți? E o luptă cu sufletul său, cu rănile sale. Personajul e foarte traumatizat. Asul de cupe. Trebuie să lași în urmă trecutul, da, s-a bucurat de viață, eventual, mai mult sau mai puțin. A crezut la un dat că e doar atracție, mai mult sau mai puțin, dar acum conștientizează, dar profund. Că este dragoste. Că vrea... Iar 4 de bâte, 4 de monede. Vrea stabilitate într-un alt context, care ai viziune, ai intuiție. E o legătură profund spirituală, nu este un program de stabilizare a altora. Sau stabilizarea ta în relație cu niște oameni care te suportă. Nu, 9 de bâte. Regina de spade. Iar familia și regina de spade tot aici. Dacă ar putea să fie jobul, jobul sau familia. Dar aici sunt niște chestiuni legale. Cu regina de spade o văd ca fiind niște chestiuni legale. Mai dăm pe regele de spade. Ia. Justiția. Mai tot îmi apare, dar nu e obligatoriu să fie balanță. Că apar toate elementele. Avem și apă, și foc, și aer, și tot. Și monede, am zis. Acest masculin simte că e cazul să-și echilibreze viața. Să se elibereze de karmă ca să-și manifeste dharma, nu? Ia uite, 6 de... Are you crazy? 6 de bâte, 6 de bâte. Victoria e doar un ideal, dar va fi în curând o realitate. Ideal pentru că este curcubeu. Ia uite. Când stai în relațiile karmice, aici, căsătorie toxică eventual. Iar că am vorbit aseară, azi noapte, despre lebăduțe. Da, e ceva și dacă ești neagră, lebădă neagră, chiar e super special. Adică ești mai ales, știi, chosen. Sau cold. În fine. Și asta e. Chiar vreau să fac o prezentare despre justiție din perspectivă, n-aș zice musai cabalistică, dar metafizică, în fine. Să vedem că reușesc. Da, uite. Justiția, magicianul, puterea, soarele, mult stres, o luptă cu sufletul său.
Pentru că în sinea sa, ea mai zis, nu vă bazați că un bărbat nu arată, doar că e semn de aer sau orice semn ar fi, că poate să fie semn de pământ sau de foc și să nu arate. Sunt educații, sunt programe în casă, din copilărie, apropo de soare. V-am zis, taică-mi era geamăn, dar un geamăn atât de sensibil, dar putea să fie și super rațional și super practic și pragmatic. Plângea la filme romantice, făcea poezie, dar când era de super la matematică, super tehnic, l-a condus la fel, pardon, și cum gestiona banii, jos pălăria. Nu știu, maică mea cum ar fi fost fără el. Așa cum a fost, n-a fost o relație divină, a fost karmică, dar totuși. De-aia zic, nu vă bazați pe faptul că nu vă arată. Trebuie să cunoști, mai ales cu persoana asta, că nu, și poate nici nu e bine să fii prea expresiv uneori, poate e și o lecție pentru noi, care uneori exprimăm prea ușor. E o chestiune, știți? Hai să vedem, luna, da? Știți ce simt interesant? Este posibil în viața unora să fie un semn de foc care influențează. N-am nimic cu semnele de foc, marcaj în leu, care influențează din gelozie, din niște chestii, din dorința de a conduce, de a avea acces la niște bani, la niște chestii, sau de a avea acces la mintea acestei persoane. Ori în viața voastră, ori în viața lor. Pentru unii, nu pentru toți. N-am nimic cu lei. Cu unii sunt prieteni, cu alții mai puțin. Hai să vedem. O dată, de două ori. Nu-mi place să glorific nicio zodie, nici măcar pe mea. O dată, de două ori, de trei ori. Sau să idealizez, să idolatrizez, da? Uite, eliberarea de trecut, da? Ia uite justiția. Iar justiție. Mergem către Dharma. Dar trebuie să alegem. Nu? Ce faci? Stai în lacrimi în programul negativ? Sau te echilibrezi? Că așa schimbi programul. A spune că mai bine așa. Ia uite. Te gândești, aoleu, că să mă judece lumea, dacă aia și dacă ai altă. Oricum lumea te vede. Că ești public, că nu ești public, lumea întotdeauna te vede și arată către tine. Așa că ce-ți pasă? Trebuie să alegi. Poate unii au de ales între, eu știu, o poziție în care e foarte vizibil sau vizibilă, posibil, dar nu e obligatoriu. Și e chemat într-o altă misiune, într-o altă legătură, profund spirituală și atunci, aoleu, ce fac eu cu fanii mei sau ce fac eu cu, eu știu, colaboratorii mei, ce fac eu cu... E o chestie. Sau comunitatea, orașul, vai, te arată cu... Să arate! So what? Știți cum e? Avem un deget. Avem 5. Așadar, ai de ales. Ce? Justiția, dreptate. Dar cum îți schimbi, apropo, îți schimbi programul? Lași în urmă trecutul și mergi către 9 de cupe, uite 10, da? Cavalerul 9. Repet, chiar dacă din etalările astea eu cred că puteți să învățați niște chestii. Că rezonați în totalitate cu viața voastră, că aveți pe cineva în viață cu care, într-adevăr, ceea ce spun e... Trăiți această poveste sau că nu, dar din etalările astea puteți să învățați niște chestii. Cum schimb programul? Cum? Cu mintea clară, dar cum am citit și cum știu și cum am citit și cum am auzit. Nu e suficient să ai mintea clară, să spui că vreau să schimb, vreau să am dragoste, vreau să am dreptate, vreau să am... Trebuie să fii cu sufletul în pace. Și când ești cu sufletul în pace, când alegi ceea ce simți că îți aduce pace. Unii confundă falsa stabilitate cu pacea. Unii confundă relațiile monotone și plictisitoare cu pacea. E mare, doar pentru că, da, că nu-i blurează emoțional, nu-i blurează, nu-i tulbură emoțional. Și uite, așa zici că alegi pacea, de fapt alegi karmea. Și te sacrifici în chestii care nu te reprezintă și nu poți să evoluezi. Înțelegeți ce vreau să zic? Hai să vedem.
Ce vrea cartea asta? Ia, despre împărat vrea să iasă. Iată, ok, hai să te scoatem cu mămica. 4 de... Își dorește o relație stabilă. Dar, repet, pe alte principii. Nu alea monotone. Roata norocului, schimbare de destin. Justiția și roata norocului. Marcaj puternic în balanță. Dar nu e obligatoriu. Poate e casa a 7-a care se activează. Sau pur și simplu este momentul în care vrei să îți atragi dreptatea, schimbarea, da, de destin, să-ți atragi norocul. Dar, repet, nu-l atragi în lacrimi, pentru că lacrimile reprezintă pierdere și nemulțumire, îl atragi în vibrație bună. Dacă tu plângi și vine norocul, nici nu-l vezi. Ia uite, asul de monede. Aici e un nou început care stă acum și e pe care să... Nou început, o nouă relație, un nou job. Iar probleme legale cu trecutul. Aici este. Astea întârzie sau îngreunează. Problemele legale. Știu, acum cum s-au schimbat și... Ia uite, asul... Are you crazy? Mamă, da, mă simt eu așa bine. 10 de cupe soare. Roata norocului, justiția, asul de bâte, asul de monede. Da. Și a apărut parcă și... Nu mai știu dacă a apărut de cupe. Am văzut și de cupe. Ia uite, spânzuratul. Aici este trezirea. Iar 4 de monede pe 4 de monede, vedeți? Aici îți dai seama, bă, bip, bip, bip am făcut în relația asta, sau în comunitatea asta, sau în casa asta, că n-am evoluat. Am niște bani, mai mult sau mai puțin, mă apreciază sau nu mă apreciază comunitatea, variază, da? Ia uite, cavalerul de monede. Nu-i mai bine să merg, pâș, înspre fericirea mea? Ia uite, asul de cupe, că am tras cu coada ochiului, îmi place să mai mult așa. Ia să vedem încă un pic. 3 ași, are you crazy? Roata norocului și justiția și împăratul și văzut soarele. Divine Masculine. 7 de monede, 10 de monede, căsătorie toxică. Poate chiar și job. Lângă persoane manipulatoare. Cel puțin o persoană manipulatoare. Cel puțin o persoană manipulatoare. Asta e. Și ești chemat să riști, să ieși, să manifesti altceva. Poți să manifesti stabilitate lângă o altă persoană care te simte, te înțelege, aici chestia. Dar ca să fii lângă acea persoană care îți dă și stabilitate și sensibilitate și la, trebuie și tu să te transformi. Alchimia, repeta ambilor. Ia, roata, nu. 4 de monede. Dăm așa că sunt curious. 2 de cupe. Ia, regele de spade cu care am început și termin. Vrea să iasă. E băgăcios. Nu știu dacă a fost, dar o să fie. Știți ce simt? Aici este trezirea cuiva. Motherfucker. Programul în care a stat acasă. Că, repet, dragostea e o iluzie sau se atinge greu. Ia să găsesc o strategie cu regele de spade, cum să-mi schimb viața, cum să, ia uite, atrag acest nou program, nu e doar un nou început, e un nou program. Că tot vorbeam de programe, un nou program. Unde ești tu? Ia uite. Da, unul este singur, celălalt este într-o relație sau la finalul unei relații. Unul poate are mai puțin bani, dar are stabilitate, celălalt are mai mulți bani, dar are o viață mai agitată, aud. Dar, spânzuratul. De cupe. Aici este trezirea. Eliberarea de trecut, cum zisei mai devreme. Justiția. Apare de 2 ori justiția, de cel puțin 2 ori. Păi, uite, vrea să iasă și 10 de cupe. Regele de spade și 10 de cupe și 2 de cupe. Cu alte cuvinte, haideți să nu judecăm. Și eu am tendința asta, că nu arată. Și am avut-o de-a lungul timpului. Între timp am mai
Zic, mă, ok, n-arată, las că știu. Bazați-vă pe intuiție, pe semne și între timp ocupați-vă cu transformarea voastră, că și voi aveți de transformat, aveți și voi de eliberat, da? Recalibrat, reprogramat. Dacă nu mai aveți răbdare, cântați un cântecel, schimbați-vă vibrația, nu vă lăsați în lacrimi și în decepții, aoleu, că nu vine, pentru că vă dați programul peste cap. Am zis că e tare scurtă. Hai să pun așa. Dăm și rata norocului. Ai, chichi. Regina de cupe. Ai, ce este? Vreau dragoste. Această nouă viață implică relații profund emoționale, spirituale. Ia uite, împărăteasa 5 de spade. Și știți ce mai simt? Acest masculin simte, ia uite, împărăteasa, că între voi, am zis, persoane geloase și trebuie să se lupte. N-ai altă soluție. Trebuie să se lupte. Ar putea să fie persoane din familie, din, eu știu, oraș, din cultură, chiar copii, rude, sau oameni din copilărie, prieteni din copilărie care mai blurează, mai atacă. Uneori și cavalerul de spade poate să atace, da? Ca să dezechilibreze relația. Dar, pe de altă parte, cavalerul de spade poate să fie energia acestuia, acestui rege de spade, acestui masculin, care poate să fie și practic, pragmatic, stabil, dar și am văzut rege de foc și pasional, dar este chemat să se lupte, pentru că aici este un război. Se băgați între voi și e păcat să pierzi ocazia. E păcat. Regina de cupe, regina împărăteasa. Da, aici este gândirea. Pentru cine am făcut bani, cui am oferit stabilitate oamenilor care îmi creează conflicte și mă țin tot timpul în tensiune și tot timpul sunt nemulțumiți și au pretenții și mă acuză de aia, sau la cine ar fi mai bine să țin? E ca și când am ținut până acum la programul vechi, ia, e trezirea. N-ar fi mai bine să țin la sufletul meu pereche, care mi-aduce fericire? E o schimbare de, interesant, schimbare de valori. Dar asta e. Nu se întâmplă chiar așa pe loc. Și chiar dacă se întâmplă ca și schimbare de program, până intrați în program, apropo de ce am zis, spui Adobe 243, da? Mamă, dar cum lucrez? Stai că mi-a nu știu cât timp ca să învăț să lucrez programul respectiv, Photoshop-ul ăla. Și să am și calculator, adică, ok, schimb programul, dar până intri în el, mai sunt niște pași. Dar trebuie să te lupți. Cine de... Ia aici a picat cavalerul de cupe, cavalerul, romanță. Alegeri grele pentru... pentru acest personaj. Ia uite, între 10 de monede și 10 de cupe, ce alegi? Succesul vremelnic sau fericirea? Care pare o nebunie în ochii lumii, dar nu e nebunie. Iar este altă vibrație, ce sunt mult mai aerisită, mult mai clară, aici e mult mai densă. Are de ales între vechea familie, eu știu, job, ce-o fi, și fericirea pe care o poate, dacă nu, eu zic că e prin preajmă. E o poveste care acum se așează, repet, ca și cărțile. Regina de cupe pe regina de cupe, asta e. 10 de bute, da, renunțați și ei și voi la apăsarea asta la consum. Ia, ce frumos! Interesant. Eliberare de program, vedeți? Eliberare de... și unul și altul. Cred că acest masculin va veni spre energia feminină. Chiar dacă e distanță, nu mă interesează dacă e distanță sau nu e distanță, va veni spre energia și vă veți schimba casa 8 a Scorpionului, 13 Scorpion, da? Moarte și renaștere și vă veți schimba programele. Nu altă, ia uite. Valetul de bâte, regina de bâte. Schimbare, ia, roata norocului. Și fosta soție se va uita, ok, ia acolo niște bănișori și taci...
scuzați-mă, zărea. Taci din gură, pentru că nu pot să mai stau în relația asta în care tu te uiți mai mult la bani decât la mine, te uiți mai mult în oglindă. Știți, măi, aolo, poate la noi în România, sunt și la noi în România, dar mai ales, hai că nu vreau să zic un anumit continent. Pe internet vedeți multe cărmulițe de-astea care se aranjează pe nei, și pun nu știu câte pe ele. Și da, vreau un bărbat cu bani. Zău, dar ce ai făcut ca să meriți? Da, e un bărbat doar pentru bani? Aici este relația karmică și relația divină. Că până la urmă și bărbatul ăla bogat, cât ai fi tu de frumoasă, făi, scuzați-mă, cât ai fi tu de frumoasă, se satură, mă, nenică, de corpușorul tău. Mai mult sau mai puțin lucra sau umflat. Știți cum e, cu de-alea. Silicoane și cu de-alea. N-am nimic, nu vreau să acuz. Dar sunt unele domnițe care numai pe așa ceva se concentrează. Și chiar dacă nu sunt frumoase, ok, dar apropo de relații, ai venit cu salariu, hai să plătim cu tare, cu tare, cu tare. Dar lumea zice, băi, mulțumesc. Dragul meu, ești obosit, ce să-ți fac? La. Bine, nu dau, că nu-s măritată, dar zic și așa, că totuși. Știi? Sunt relații karmice. Karmice pot să fie și în familie. Mama, tata, vor bani. Da? Copii, vor bani. Tata, nu-mi cumperi și mie un telefon, tata, nu-mi cumperi și mie o mașină. Pă, nene, de-a mă, du-te tu și mai lucrează. Sunt niște chestii, înțelegeți, da? Iar am vorbit mult, da? Ideea este că dăm cu toții de pământ, și voi și noi, că nu mai vrem să trăim în vechiul sistem, da? Se ducă ei cu banii, noi păstrăm relația de suflet. Pentru că Dumnezeu ne va da înzecit. Cam atât. Sper că ați înțeles, nu mai zic dacă v-a plăcut. Sper că v-a schimbat vibrația, în primul rând, dacă ați fost supărați și dacă ați fost fain, ca mine, fericiți, așa, frenetici, ați rămas așa, într-o stare de speranță. Speranța, dragoste și credință. Vă pup! Ceau, ceau!